Hey guys, welcome and ting and ting and ting. And this video here, someone sent it to me. You know what I mean? Well, I've gotten a lot of suggestions. Someone emailed to me. You know what I mean? And some was put in the comment section. One of the best ways for me to get videos to react to is if you email it to me, and the email is in the description, because the comments they get filtered, and sometimes some of the links that you put in the comment section put it into a restricted section, and I go in there and I get them, so I get a lot of them and I have a lot of them to respond to. But a lot of people are also sending me through Instagram, link in the description, and also through the email address in the description, and I'll react to it and things. So I want to thank whosoever sent me this one here, and it's in Romanian. And so I look up the I look up the translation, and I believe it's translated to fantastic things about Romania that will leave you speechless. Wow, I remembered. I had it written down. That's what I was looking for, but I remembered it offhand. I'm not getting old. But thank you all for all the suggestions that you have. I have a lot of music suggested, both traditional and modern. So I'm gonna be checking those out too, and reacting to those. So they are coming up. And I also want to thank those who gave me super thanks. Thank you very much for that. And also for those who bought me a coffee, which is like a donation and everything. You know what I mean? Thank you all so much for that. Thank you for all the support and thing that I'm getting, both with the, well, actually, especially with the suggestions of videos to watch. You know what I mean? And I'm talking way too much here, so let's get into this. Let's see these fantastic things about Romania that will leave me and everybody else speechless. Let's YouTube and simmer. Numărul 1. Cele mai cunoscute romane inspirate de locuri din România sunt Castelul din Carpați de Jules Verne și Dracula de Bram Stoker. Numărul 2. România este pe locul 9 în lume în ceea ce privește producția de vin. Numărul 3. Okay, that I didn't know. The ninth place in the world for wine distribution. Well, that's interesting. I've never thought of Romanian wine. I'm gonna have to like look that up and see what Romanian wine is all about, because that sounds quite interesting there. What's this one? Number 3, the Romanian 10 Bani banknote put into circulation in 1917 is the world's smallest banknote ever printed. Oh, wow. Cool. 3. Bancnota românească de 10 bani pusă în circulație în 1917 este cea mai mică bancnotă din lume printată vreodată. Dimensiunile ei sunt de 2,75 pe 3,80 de centimetri. Motorul modern cu reacție a fost inventat de bucureșteanul Henri Coandă în 1910. Rețeaua de transport în comun din București este a 4-a cea mai mare din Europa. Soprana Alma Glock, prima artistă lirică ce a reușit să vândă 1.000.000 de înregistrări, s-a născut în București pe 11 mai 1884. În Brașov se găsește cea mai mare biserică în stil gotic dintre Viena, Austria și Istanbul, Turcia, Biserica Neagră. Castelul Peleș a fost primul castel din Europa care a fost în întregime luminat cu curent electric. I heard about this one Energia before. electrică era produsă de instalația proprie a castelului. Sistemul de încălzire al castelului a fost construit în 1888 și e funcțional chiar și astăzi. Al doilea glaciar subteran ca mărime din Europa, Ghețarul din peștera Scărișoara, se găsește sub munții Bihor din România. Are un volum de 75 de metri cubi și are o vechime de peste 3500 de ani. Sursa de inspirație pentru contele Dracula, personaj creat de Bram Stoker, a fost domnitorul Vlad Țepeș, nume provenit din cauza faptului că îi trăgea în țeapă pe dușmanii săi și îi lăsa așa de-a lungul drumurilor. Timișoara a devenit în 1889 primul oraș din Europa care a avut iluminat public electric. The first city in Europe to introduce horse-drawn trams in 1869. Oh wow! And I did a reaction to this place here too. Very historic place. Correct me if I'm wrong, but I think as far as I remember, the 1989 revolution
started there or was inspired by events there or something like that, comment in the drop a comment in the tell me if I'm right or wrong and thing. But yeah, because I did a reaction on this very city. This is cool. Okay, I'm learning quite a few things already. I mean, just on what, number 4? De asemenea, Timișoara a fost primul oraș european care a introdus tramvaiele trase de cai în anul 1869. Stiloul a fost inventat de craioveanul Petrache Poenaru și a fost brevetat în mai 1827. Inventatorul a trăit între anii 1799 și 1875. Cea mai înaltă biserică din lemn din lume și a doua structură de lemn din Europa este Mănăstirea Peri din localitatea Săpânța, Maramureș. Are o cruce înaltă de 7 metri care cântărește 450 de kilograme în vârful bisericii, care are o înălțime de 78 de metri. Miniseria americană Hatfields and McCoy, în roluri principale fiind Kevin Costner și Bill Paxton, a fost filmat. Say what? I watched that movie and actually I live in the region of the Hatfield and the McCoys. There are descendants of the Hatfield and McCoys running around here. And believe it or not, they still battle in each other in high schools. I met a girl who said she was a descendant of the Hatfield and the McCoys. And I was like, well, I think she was a McCoy. Or she might have been a Hatfield. And she talks about, could just be just babbling, about getting into arguments with the descendants of the McCoys in high school. No, they probably just, fronting, as they say, But also, my ex-wife is from Eastern Kentucky, and they up there claim to be part of the Hatfield and McCoy vibe too, Where my ex-wife is from is right across the border from Kentucky and West Virginia. You know what I mean? So it's like Kentucky and West Virginia claim a lot of stories about Hatfield and McCoys and stuff like that. But I live in a region that is famous for the Hatfield and McCoy feud. It's kind of cool, you know what I mean? They filmed the movie there. Kevin Costner was up in another place. În România. Nicolae Paulescu a fost omul de știință român care a descoperit insulina și care inițial a numit-o pancreină. Cu toate acestea, 2 oameni de știință canadieni au primit premiul Nobel în 1923 pentru studiile lor despre insulină, însă munca de pionierat a lui Paulescu în domeniul medicinii diabetice fiind acreditată în mod corespunzător. Filmul Cold... Okay, now check the vibe out. In the comment section, a lot of people were telling me that let's say the word invented, for lack of a better term. He wanted it so that everybody could get it free. And that was the reason why it wasn't patented. That's what was said to me in the comment section. See, I told you guys, I read all your comments. And it was several people that said that, comment down below, let me know if that is the case. But insulin is expensive here. They had to pass a bill in order for elderly people to get it, I think like $35. It was skyrocketed to like $150, $200 there for a while, you know what I mean? It's just uncalled for that we have to spend so much money on things that would cure us or keep us alive or make us feel better. It's like it's big business to mess with people's life like that, you know what I'm saying? And I understand trying to make a profit off of stuff. I totally get it. And if you invent something, you should get due rewards for it, but at the expense of other people's health and life. Where's your humanity? You know what I'm saying? Mountain, în care a jucat cunoscuta actriță Nicole Kidman, a fost Kidman. în totalitate în România. Canalul Dunăre-Marea Neagră din Dobrogea este pe locul 3 în ceea ce privește lungimea unei căi de navigație create de mâna omului, după canalul Suez și canalul Panama. Cele mai vechi fosile de Homo sapiens de până acum au fost descoperite în sud-vestul României, în peștera cu oase. Fosilele sunt vechi de aproximativ 37.000-42.000 de ani. Constanța a fost asociată cu legenda lui Iason și argonauții care s-au îmbarcat într-o călătorie din Grecia, Georgia, de pe coasta Mării Negre în căutarea lânii de aur. În munții Carpați se întâlnesc cele mai mari păduri virgine din Europa.
și adăpostesc peste There's a 400 de road. specii unice de mamifere, inclusiv capra neagră. 60% din populația de urși bruni din Europa trăiește încă în munții Carpați. Limba română are o vechime de 1700 de ani. Wow. Biserica Neagră din Brașov are cea mai mare orgă din Europa, cu 4000 de tuburi. De asemenea, și cel mai mare clopot din România, cântărind 6 tone. Dunărea are o lungime de 2850 de kilometri de la izvorul său din munții Pădurea Neagră, Germania, până la vărsarea în Marea Neagră, unde formează a doua deltă din Europa ca mărime și cea mai bine păstrată. 3500 de kilometri pătrați de râuri, canale, mlaștini, lacuri înconjurate de copaci și insule de stuf. Primul actor care a jucat rolul lui Tarzan a fost românul Johnny I knew that. care a fost în rolul principal în filmul Tarzan, Omul Maimuță din 1932. El a fost un campion olimpic la not. I knew that. Statuia regelui Decebal, sculptată într-o stâncă de la Cazanele Dunării, este cea Saw mai about this înaltă before. sculptură în piatră din Europa, That's a must cu see. 55 de metri înălțime. Inventatorul român Traian Vuia a fost primul om care a construit și a zburat cu un automobil-avion cu aripi fixe, în totalitate autopropulsat, pe data de 18 martie 1906. Primul 10 curat There de she cadrul is. Jocurilor Olimpice a fost luat de There gimnasta she is. româncă Nadia Comăneci în 1976 la Montreal, Canada. Mănăstirea Voroneț din Moldova e cunoscută ca fiind partea românească a Capelei Sixtine. Cele 3 tăblițe de lut, datate a fi din anul 5000 înainte de Hristos, descoperite în satul Tărtăria din centrul României, au fost subiectul unor controverse în rândul arheologilor, câțiva dintre aceștia spunând că simbolurile de pe ele reprezentând cele mai vechi forme de scris Oh, din lume. wow. Palatul That's neat. Parlamentului din București este a doua cea mai mare clădire din lume după Pentagon din Statele Unite. Wow. Muzeul Astra din Sibiu este al doilea cel mai mare muzeu în aer liber din lume. Prezintă peste 300 de case și construcții, printre care mor de apă și mor de vânt, prese imense de vin, fructe și ulei, forje hidraulice și multe altele. România este cea mai bogată țară din Europa în ceea ce privește resursele de aur. 10 ora. So you see, this is the thing that this is the reason why, you know, they got all those resources there. Everybody's wanting a piece of the action. And they're using political means to do it. That's just crazy, man. All that natural resources, you know what I mean? I hope the people will start benefiting from it if they're not already. I hope they do, man. That kind of stuff, if you find something in a country, the people should be the first to benefit from it. You know, the people in that country, not everybody else, because people are trying to make a profit. Someone's trying to make a profit. Orașe din România sunt înfrățite cu orașe din Statele Unite. Statuia Mântuitorul Hristos din Rio de Janeiro, Brazilia, statuie considerată una dintre minunile lumii moderne, are chipul sculptat de un român Wow, pe nume did not know that. Leonida. Strada Sforii din Brașov este cea de-a treia cea mai îngustă stradă din Europa. Strada are 83 de metri lungime, iar lățimea ei e cuprinsă între 1,11 și 1,30 de Know metri. about that? Există o religie născută pe teritoriul României și care astăzi e răspândită în SUA, Scoția, țările de jos și Ungaria. Este vorba despre credința unitariană care a apărut în Unitarian Transilvania faith, la yep. mijlocul secolului XVI. Cea We mai have veche Unitarians on the inscripție din island. lume pare a fi cea descoperită de arheologi pe șantierul autostrăzii Sibiu-Oreștie pe 31 octombrie 2012. Aceasta ar putea dovedi existența scrisului încă din Neoliticul timpuriu, 6600 înainte de Hristos. În România se găsește cea mai înaltă sculptură în rocă din Europa. Aceasta este sculptura regelui Decebal, conducătorul Daciei. E într-adevăr cea mai înaltă sculptură în rocă din Europa. Se află în orașul Orșova și e vizibilă de pe Dunăre. Decebal a fost ultimul rege al Daciei și de asemenea unul din cei mai puternici conducători ai regatului antic. Sculptura are 55 de metri înălțime și 25 lățime și a durat 10 ani pentru ca o echipă de 12 sculptori să o finalizeze. Însă ceea ce e mai puțin cunoscut e faptul că vremea și condițiile în care s-a lucrat la această statuie au fost cu adevărat dificile. Din cauza lor au avut loc și câteva accidente. O echipă de 5 persoane care lucra pe schelă a căzut în gol câțiva metri ca urmare a smulgerii a 2 pitoane de susținere de pe cablul de susținere montat de jur împrejurul stâncii. Din fericire, alpiniștii nu au suferit răni grave.
De asemenea, unul dintre alpiniști a fost mușcat de o viperă ascunsă într-un punct de susținere, Wow, by care a s-a viper. injectat imediat un ser antiviperin. Cea mai înaltă mănăstire din lemn se află tot în țara noastră. Sute de turiști vizitează anual mănăstirea Săpânța, Peri. Turiștii vin curioși să vadă minunea biserică de lemn despre care se spune că ar fi cea mai înaltă din lume. Numărul acestora nu e însă nici măcar apropiat de cel al vizitatorilor care vin la Săpânța să vadă cimitirul Vesel. Locul unde e amplasată este un parc dendrologic cu 36 specii de arbori și peste 1000 de arbori seculari, unii chiar de peste 300 de ani. Biserica a fost construită după modelul bisericilor maramureșene, care se află în patrimoniul UNESCO. Iar cu cei 78 de metri înălțime se crede că e cea mai înaltă biserică din lemn din lume. Informația nu a fost confirmată de o autoritate în domeniu, însă nici nu a infirmat-o nimeni niciodată, iar ctitorul ei, preotul paroh Grigore Luțai, spune că din cunoștințele sale nu există o altă biserică din lemn mai înaltă. E unică prin mărimea ei, prin înălțime. Nu mai există o biserică atât de înaltă, spune el. Construcția a început în 1997 din dorința preotului de a face ceva memorabil pentru comunitatea sa. Dorința mea a fost întotdeauna să fiu ctitorul, adică unei biserici de mir. Dar Dumnezeu mi-a îngăduit să fiu ctitorul acestei mănăstiri, iar locul acesta mi-a dat mereu un suflu spiritual creștinesc, mai spune el. Satul rotund. Charlottenburg. No, here's something and this is the whole thing about, okay, I did something about the mysteries of mysterious Romania, and people are saying that there's nothing mysterious about it, you know, some people are saying it in the comment section. Maybe not to you that grew up there, but to us, like, when we think of that part of the world, most people don't think of Christianity being there. Most people don't think of religion being there. They really don't, because the thing that's said about there is like they're godless because they used to have communism. And I know a lot of people believe that, because I've heard people mention that before. They don't believe in God over there. It's one of the first things you hear. So it is mysterious to people here because they don't know. They don't know that people are living ordinary lives there, you know, and going about their business. They don't know. Like, I talk about Romania a lot at work, and I say certain things I've learned from you guys on here in the comment section, and people are like, what? They do that there, really? Like the whole thing about the alcohol, and everybody's making the alcohol at home and stuff like that themselves. You know what I mean? And people are surprised because in this region here, a lot of people make moonshine here. You know what I mean? It's illegal and thing, but a lot of people make their own moonshine out in the countryside, just like there. Not that different. But they think they're different because of what they were told about that region, which makes it mysterious to them. The mystery of that part of the world is what got me interested in Romania to begin with. When I was a kid, all you hear about them is the communism and the this and the that and the wars, and you know they're like part of the Soviet bloc, and it's like they shut out what the country was really like from the people in their perspective. So in essence, what we were taught about those places is what was spoon-fed to us by people who want us to think a certain way about those places. So, you know, and even today, most people don't really know much about that region. You know what I mean? They still have the old school idea of just the politics. And they don't think that there's religion. They're like, I mentioned about them, they're having their religion, they're the Orthodox Church and all that stuff. And people are like, what? Yeah. It's kind of like Cuba. People say, oh no, they're godless and this like that. Then I had one of my brothers spent 3 months in Cuba because he was a boxer, and he went there to train with the Cuban team when we had a little socialist government. And he said people went to church on a Sundays there, you know. And I was like, what? They went to church because what we heard is like they were godless people. Same thing. So, and Cuba was a mystery to everybody for the longest while. People are just starting to get back into there. You know what I mean? So that's the mystery we're talking about. You know, it's not so much the whole Dracula story and all of that. You know, the mystery is the whole thing. And that's one reason why I like doing these videos, because then the mystery, and believe it or not, I have quite a few of my friends watching these videos, and I know they learn stuff about what that's on here because they talk to me about it. You see what I'm saying? So let's get to know each other. Let's get back to this here. Aflat la 35 km de Timișoara, a fost construit acum 240 de ani de coloniști germani sub forma unui cerc.
E singurul sat rotund din România. Oh, that's Inițial pretty. și Șandra, tot în județul Timiș, a fost un sat rotund, însă construcțiile ulterioare au mărit localitatea. Acesta a fost întemeiat cu 32 de familii din provincia autonomă Trento, actuala regiune Trentino din Tirolul de Sud. Charlotta are un diametru interior de 210 metri. În mijlocul cercului a fost construită biserica în 1876 de către familia Sina de Hodos. Tot în cerc s-a săpat prima fântână, iar mai târziu în cerc s-a ridicat și școala satului. Renumitul geograf și pedagog maghiar Magda Pal a numit acest sat cel mai frumos sat din Ungaria din acea vreme. De pitorescul satului a fost fascinat și un pilot german în timpul celui de-al doilea război mondial, care, atras de priveliștea aeriană, a aterizat cu avionul pe un ogor din apropiere. Inventatorul aparatelor moderne de cafea s-a născut în România. Wow. Ili este un nume care azi nu mai are nevoie de nicio prezentare. Yeah, to all the people who have to talk about, oh, I had my coffee this morning, my coffee and my coffee. Thank the Romanian guy for inventing the first coffee machine. See, they wouldn't even know that. When I go to work, the next time I go to work, I want to make sure and tell them coffee drinkers that one. Yeah, I'll make sure and tell them that. E unul din marile branduri de cafea la nivel mondial, dar puțin știu că omul care a pus pe picioare conceptul s-a născut în Timișoara în urmă cu 130 de ani. Este vorba de Francesco Ili. Ferenc, cum figurează în documentele secolului al XIX-lea, s-a născut în cartierul Iosefin, oraș care era atunci în Ungaria, pe 7 octombrie 1892. Tatăl său, un tâmplar maghiar, se numea János, iar pe mamă o chema Rosler Aloisia. După școala elementară urmată la liceul din Timișoara, Ili a absolvit școala profesională în 1904. La 22 de ani s-a înrolat ca ofițer în armata austro-ungară și a plecat în primul război mondial. După război, Ili s-a stabilit la Trieste, în Italia, unde s-a angajat la o firmă locală care se ocupa cu prepararea și comercializarea cafelei, firmă care a fost înființată chiar în anul în care s-a născut Francesco. Primul război mondial i-a marcat existența pentru că după război atât orașul său natal, Timișoara, cât și cel adoptiv, Trieste, au schimbat statul de apartenență. Înainte de război, amândouă făceau parte din Imperiul Austro-Ungar, mai apoi Timișoara a trecut la România, iar Trieste a devenit italian. La finalul anilor 20, Francesco s-a căsătorit cu Victoria și au avut doi copii, Ernesto și Heda. După o primă experiență de întreprinzător cu o companie producătoare de cafea, Emax, a fondat în 1933 Ili Cafe, împreună cu, de data asta, asociatul lui Roberto Hausbrand. În 1935, Francesco Ili și-a brevetat invenția, espresorul de cafea, și a revoluționat prepararea licorii aromate. Ce a făcut Ili? A înlocuit sistemul bazat pe aer comprimat cu unul bazat pe apuri și l-a numit Ileta. După moartea timișoreanului Francesco Ili, în 1956, compania a fost preluată de fiul său, Ernesto, care a trăit până în 2008. Azi, compania de la Trieste e condusă de Andrea și Ricardo Ili, nepoții lui Francesco Ili. În 2013, Consiliul Local Timișoara a oferit titlul de cetățean de onoare post-mortem renumitului inventator și fondator al companiei Ili Cafe. România are internet mai rapid decât Statele Unite. În timpul campaniei prezidențiale din SUA din 2020, senatorul Sander a declarat că azi oamenii care locuiesc în București, România, au acces la internet mult mai rapid decât majoritatea Statelor Unite. Potrivit unor site-uri care măsoară viteza internetului, România are o viteză de vârf a internetului de 58,7 megabits pe secundă, ceea ce o face a șaptea națiune cu cel mai rapid internet din lume, în comparație cu SUA, unde vitezele de vârf ale conexiunii sunt de 48,8, plasând țara pe locul 17. Mai mult, România consumă în medie mai mult internet decât orice țară europeană, având un trafic lunar de 91 GB pentru liniile fixe de fibră optică. România are cea mai mare populație de urși din Europa. Are o populație de 4.000 de urși bruni, iar în toată Uniunea Europeană sunt doar 6.500 de astfel de specii. Partea bună e că la noi în țară există mediul necesar să trăiască multe astfel de animale. În județul Covasna locuiesc în jur de 1.000 de urși bruni. După județul Covasna, Harghita e locul în care se găsesc cei mai mulți urși, aproape 1.000, iar circa 600 au habitatul în Brașov și Vrancea. Numărul mare al exemplarelor atrage aici mulți vânători străini care plătesc mii de euro pentru un trofeu de urs. România are a 8-a. See, I was just about to ask if there's a problem with poaching there, poaching these bears for us, because some people I think they're for medicinal reasons and stuff like that, and then there's people who just go there to hunt. We just keep wiping out species because we're human beings and we're the strongest and we're ruler of the universe and all that kind of stuff. We just, there's things that
my grandchildren wouldn't see just because we think we're the king of everything. All those beautiful animals just keep dying out, becoming extinct. Not because of disease, the disease of humanity that's killing out a lot of these things. I would love for my kids to be able to talk about elephants and hear stories about elephants and stuff like that. You know what I'm saying? My grandkids and great grandkids, those things are just going to be like mythical creatures they hear about, like we hear about the dinosaurs. You know what I'm saying? And they don't have to die out. They don't. Why do we have to like go there just to hunt something to say we have domain over something? I don't get that. Could understand if you're doing it for food, but to just go there and hunt to have a trophy? Come on now, come on. Cea mai lungă rețea feroviară din UE. România are o rețea de cale ferată de aproape 11.000 de kilometri, a opta cea mai mare din Uniunea Europeană, după Germania, Franța, Polonia, Italia, Marea Britanie, Spania și Suedia. Însă doar câteva sute de kilometri sunt modernizați și doar 37,5% electrificați, față de aproape 60% în Polonia, de exemplu. În 1914, rețeaua feroviară a României era formată din 3549 km, ce reprezenta o investiție de 1,1 miliarde de lei, cea mai mare din Europa la vremea respectivă. La acel moment, căile ferate române erau cea mai mare companie a țării. După Marea Unire de la 1918, România ajunge la 11.000 de kilometri de cale ferată. În preajma primului război mondial, România contractase un împrumut de 400 de milioane de lei aur pentru dezvoltarea căilor ferate. În ultimii 30 de ani, însă, statul nu a mai avut ca prioritate investițiile în calea ferată. You know what would be cool? A train journey through Romania, because I love trains. I've been on trains here in America. I like riding them. Let me put it this way. But that would be cool, taking a train ride through Romania. Sounds kind of romantic, doesn't it? Here we go. I know about this one for sure. Did a reaction to this one here. Făgărășanul e cel mai frumos drum din lume. În căutarea celui mai bun drum din lume, Jeremy Clarkson a declarat că l-a găsit în mijlocul României sub forma Transfăgărășanului. Indiferent de felul în care o privim, șoseaua e o ispravă extraordinară de inginerie, o porțiune de asfalt plină de tuneluri, viaducte și poduri. Drumul a fost o altă creație ceaușistă. Dictatorul a vrut să se asigure că în cazul unei invazii sovietice există o cale rapidă de evadare prin trecătorile muntoase strategice ale Carpaților meridionali, dar nu a apucat niciodată să folosească această rută. Țara noastră e cu adevărat una fascinantă și deține multe recorduri și frumusețe aparte. Okay, I tell you, for real, man. I'm gonna let people know. Just like I let them know about stuff that my country has done, and because we like hidden and nobody really know about us, I'm gonna react to a lot of stuff that's gonna make people know about countries that nobody really knows about or have preconceived notions about who they are and what they are. Yeah, that's gonna be one of my. It's always been one of my main goals, to travel and then to tell people, hey, this is the way it is there. This is what it's like there. This is the people like it's just like us. You understand that kind of vibe and thing. Anyway, man, that was quite interesting. Thank you for suggesting me watching this video, y'all. Thank you so much, and keep the suggestions coming via Instagram, or if you email me. And the comment section is okay too, but I'm more likely to get it if you send it to me on Instagram or through the email address in the description. Okay, and I'll leave a link to the video in the comment section so you could go check it out, especially for those who had to read the captions and stuff. You want to watch it over again, see what Romania has contributed to this world. And hey, I'll leave links for videos here that I've reacted other videos to Romania's history and culture and things like that. Lots more in Romania coming up. Like I said, I have a lot of music and stuff that I have to react to, traditional and modern. In the meantime, you all take care of each other, all right? Cool runnings.